Salutare tuturor într-un video despre cum efectuăm comanda online pentru eliberarea certificatului și a extrasului din Registrul Bunurilor Imobile, în așa fel încât să evităm aglomerațiile de la instituțiile care eliberează așa gen de documente și să câștigăm timp liber pentru noi. Deci, pentru efectuarea comenzii este necesar să accesăm site-ul asp.gov.md, rubrica Bunuri Imobile și dăm click pe butonul Comanda online. Și se deschide pagina propriu-zis în care noi urmează să efectuăm comanda. Inițial, când pagina se deschide, este accesat butonul Informații și aici pe mijloc avem niște butoane pe care dacă le accesăm, pe partea dreaptă tot urmează să afișeze alte informații. Deci inițial se afișează informații generale. Ulterior, dacă dăm click pe servicii și tarife, atunci vom vedea întregul spectru de servicii care se prestează prin comanda online. Noi astăzi o să ne oprim doar la 3 dintre ele. Este vorba despre extras din Registrul Bunurilor Imobile certificat privind înscrierile din Registrul Bunurilor Imobile și extras din capitol supliment al registrului, mai exact valoarea bunului imobil. Deci extrasul și extrasul din capitolul supliment, valoarea bunului imobil, de cele mai multe ori este solicitat de către notar atunci când se efectuează tranzacții de înstrăinare și aceste două documente se eliberează doar titularilor dreptului de proprietate, gestiune și alt gen de drepturi care dau prerogativa de dispoziție asupra bunului imobil. Iar certificatul privind înscrierile poate fi eliberat oricui prezintă un act de identitate și identifică bunul de care este interesat. Deci, în acest fel, poate să obține un certificat din Registrul Bunurilor Imobile, unde este indicat toată informația înregistrată în raport cu acest bun imobil. Mai vedem aici și tariful pentru fiecare dintre servicii, termenul în care se prestează serviciul respectiv și anumite particularități legate de prestarea serviciului vizat. Condiții de plată urmează să mă opresc atunci când vom simula efectuarea comenzii. Despre butonul subdiviziuni cadastrale mi se pare destul de util, având în vedere că aici sunt indicate toate serviciile cadastrale teritoriale, adresa acestora, numerele de telefoane, iar dacă dăm click pe butonul plus, vedem și toate localitățile care sunt deservite de către un anumit serviciu cadastral teritorial. Butonul verificarea stării comenzii va fi util după efectuarea comenzii propriu-zise și el folosește pentru a verifica la ce stadiu de examinare sau de executare se află cererea dumneavoastră. Astfel, prin indicarea aici a IDNP-ului solicitantului pe care l-ați introdus în comandă, apoi dați click pe butonul căutare și sistemul o să vă informeze despre etapa la care se află examinarea cererii dumneavoastră. Iar pentru efectuarea comenzii este necesar să dăm click pe butonul Introducerea noii comenzi și sistemul ne va pune la dispoziție două posibilități, deci introducem informația fie despre persoană juridică, dacă solicitantul este persoană juridică, și aici vom indica pe rând toată informația pe care ne solicită sistemul, iar eu voi simula o solicitare din partea unei persoane fizice, deci dau click pe butonul persoană fizică și urmează să indic aici toată informația despre persoana fizică respectivă. Eu o voi face sub formă de test, respectiv voi indica peste tot cuvântul test. Vom indica și un IDNP pentru identificarea solicitantului. Deci data nașterii o introducem fie manual, fie alegem din calendarul care ne este pus la dispoziție. Indicăm un e-mail. E important să aveți acces la acest e-mail pentru a putea primi tot felul de informații despre stadiul executării cererii și un număr de telefon. Foarte important să dați click aici să bifați că sunteți de acord cu prelucrarea datelor dumneavoastră cu caracter personal, pentru că altfel nu veți putea parcurge etapa respectivă și să mergeți la următoarea fază de introducere a datelor.
Și iată, se deschide următoarea pagină. Aici vom introduce deja informația despre bunul imobil și iarăși avem două posibilități de a identifica bunul imobil, fie prin număr cadastral, fie prin adresa acestuia. Eu vă recomand să utilizați numărul cadastral, în așa fel veți evita producerea de erori, pentru că de multe ori pe un teren sunt înregistrate mai multe construcții cu adrese diferite și este mai mare probabilitatea de eroare. Dacă nu cunoașteți numărul cadastral al bunului imobil, dacă sunteți proprietar și dețineți documentul de proprietate, acolo cu siguranță este trecut acest număr cadastral, iar dacă doriți să-l aflați nefiind proprietar, într-un video anterior eu am explicat despre cum obținem informații gratuite din cadastrul bunurilor imobile și între altele am explicat și cum putem să aflăm numărul cadastral al bunului imobil utilizând harta Republicii Moldova. Vom introduce pe rând numărul cadastral. Am introdus inițial numărul cadastral al terenului, iar din lista care ne se va furniza de către sistem, iată, vom alege deja nemijlocit construcția de care suntem interesați și respectiv și încăperea izolată. Trebuie să aveți răbdare dacă pe teren sunt amplasate mai multe construcții, atunci va dura încărcarea sistemului pentru a obține informația respectivă. Deci, alegem la întâmplare construcția 02 de pe terenul respectiv, alegem numărul cadastral al încăperii, deci ultimele 3 cifre dintr-un număr cadastral care corespunde unei încăperi izolate este numărul cadastral al încăperii respective. Iată, deci alegem numărul de care suntem interesați, unul la întâmplare și dăm click pe butonul selectare. Deci aici ne se prezintă o listă de documente pe care putem să le solicităm. Noi vom solicita, spre exemplu, extras și după cum vă spunea, ca să putem să ridicăm extrasul, va trebui să prezentăm documente că suntem titulari al dreptului de dispoziție acestui bun imobil și respectiv vom da click pe confirmare și vom accepta forma actului pe care urmează să-l semnăm. Mai alegem și eliberarea extrasului din capitolul supliment, dăm click pe butonul înainte, verificăm informația despre bun, dacă totul este în regulă, dăm click iarăși pentru înainte. Alegem să achităm serviciul prin serviciul OnPay și ne se deschide de acum pagina care corespunde sistemului de plăți online al guvernului OnPay. Bifăm și dăm click pe butonul confirmă. Deci avem posibilitățile de achitare 4 la număr. Eu recomand celor care sunt începători în plățile online să utilizeze mai bine cardul bancar, este mult mai simplu. Aici veți da doar informația despre numărul cardului când expiră acesta și numele indicat pe card și în cazul în care banca vă solicită un cod de confirmare, veți pune la dispoziție și acel cod. Posibilitatea de achitare prin internet banking sau monedă electronică este pentru cei mai avansați în domeniu și eu cred că ei se vor descurca și fără să explic, iar achitarea numerar nu o văd logică atâta timp cât dorim să efectuăm comanda online, care ar fi sens să mergem după asta la bancă sau la poștă să achităm serviciul. După achitarea serviciului, ne se va încărca o astfel de pagină de unde vom putea să descărcăm confirmarea achitării. Iată așa va arăta confirmarea de achitare. Iar la prezentarea acestei confirmări împreună cu actul de identitate și după caz actul de drept asupra bunului imobil, funcționarul ne va elibera informația la ghișeul centrului multifuncțional. Succes tuturor și nu uitați că un om informat este un om puternic!
Dacă v-a plăcut acest video, răsplătiți-vă cu un like, abonați-vă la canalul meu de YouTube pentru că urmează videouri cel puțin la fel de utile și distribuiți-le persoanelor care ar putea să fie interesate de această informație.